Haideți să vă arăt ce produse voi folosi pentru față de la Bella Menta. Haideți să vă arăt acest highlighter pentru față, pentru dat în obraj. Ia uitați cât de frumos este. Și haideți să vă arăt cum se vede pe față. Are un sclipici în el, deci am avut un scump, exact la fel ca ăla scump, deci asemănător. Imită. Ia uitați cât de frumos se vede. Vreau să vă zic că eram în Buț și vine o fată și mă întreabă ce am aici sus în obraj, că se vede prea frumos, se vede. Ia uitați cum se văd pomeții mei. Și haideți să ne dăm un pic și cu asta să dau de desubt. Deci ia uitați ce pigment are și am dat un pic, așa am dat. Am dat mult, să zic că... Wow, ce frumos se vede. Ce-mi place. Și haideți să vă arăt ce mai folosesc, Doamne. Au niște produse prea bune. Prietena mea au văzut în video aceste lipuri și o să că trebuie să și le comande și ea, că sunt prea frumoase. O să vi le arăt când și le comandă. Și le-o comanda și ea. Să văd prea frumos pe buze. Și nu sunt niște luciuri de alea de buze, că le dai acum și se duc în 5 minute. Nu, stau foarte fain pe buze. O să mă apropii camera să arăt ce frumos se vede machiajul meu azi cu aceste produse de la Bella Menta. Și haideți să vă arăt ce mai am de la ei. Nu mă voi machia acum cu trusa asta, dar o să fac un video cum mă machez și cu ea. Uitați ce culori are trusa asta. Superbi, superbi pot să vă zic. Mai am acesta pentru body. Este dark, dar eu vreau să mă mai duc și la solar. Și mi-am luat acest clipici pentru corp, pentru Revelion și Crăciun să mă dau cu el. Ia uitați, să mă apropii mai tare să mă vedeți cât de frumos se vede.